Salut, sunt Otto de la Miere TV și astăzi voi face o pizza de dietă. O pizza care are decât 400 de calorii și este foarte, foarte bună. Doamne, ce bun e! Ia uitați cum arată! Delicioasă! Acum câteva minute tocmai am făcut prima mea pizza dietetică și a ieșit super bună și m-am gândit să vă fac rețeta să vedeți și voi cum îmi pregătesc eu pizza de acum încolo. Nu o să mai cumpăr niciodată din oraș pentru că pizzele au 1200 de calorii minim. Așa că o să vă arăt cum să vă faceți pizza în 5 minute. O să fie foarte bună și veți putea mânca 3. Ok, primul ingredient de care avem nevoie este o tortilla sau o shawarma, o foaie din asta, un wrap, o lipie. Eu am luat-o de la Lidl, are cam multe calorii, are 196 de calorii per lipie. Vedeți, am pus aici una. Sfatul meu este să o căutați prin magazine pentru că cu siguranță veți găsi lipii care au mai puține calorii decât aceasta. Ok, avem aici niște ceapă. O să vă arăt imediat cât o pun. Avem două ciuperci, o roșie mică și puțin sos din ăsta făcut în casă, cașcaval. Am luat-o de la Lidl, puteți să luați de oriunde. Uitați-vă pe etichetă la fel și căutați cașcavalul care are cele mai puține calorii. Ăsta are 228 de calorii pe 100 de grame. Am calculat, o feliuță din asta are 46 de calorii. O să punem două feliuțe, adică 100 de calorii aproximativ. Și o să mai pun mușchi țigănesc, tot de la Lidl. Și ăsta am văzut că are mai multe calorii. De obicei îmi luam mușchi file, care avea 100 și un pic de calorii. Ăsta are 202 calorii pe 100 de grame. Toată furia asta are 100 de grame și noi vom folosi aproximativ 50 de grame. V-am zis, am mai făcut o pizza și asta este ce mi-a rămas. Vom folosi ce mi-a rămas, adică jumătate. Deci 100 de calorii, 100, 200, 400 în total. Acum voi tăia puțin din ceapa asta, cam atât am folosit pentru prima pizza pe care nu am filmat-o. Vom tăia așa un pic din ea. Zilele astea o să caut și eu mai multe lipii, o să mă duc pe la mai multe magazine să caut ceva lipii cu un conținut mai scăzut în calorii. Bun, am tăiat ceapa. Primul pas este să punem sos din ăsta de roșii. Pun, vedeți, decât o lingură. Nu pun foarte mult pentru că nu este nevoie. Asigurați-vă că sosul este fără zahăr. Este făcut în casă și nu a fost pus zahăr sau căutați un sos pentru pizza, eu știu, cu puține calorii, fără zahăr din comerț. Eu am avut în casă și nu am mai cumpărat. O lingură a fost suficient, se pare. După care o să pun mușchiul. Avem aici 1, 2, 3, 4, 5. Perfect, 5 felii. 5 am pus și pe prima mea pizza, pe care am făcut-o prima dată. Am vrut să fac una înainte să văd dacă este bună, dacă se merită să vă dau și vouă pontul acesta. Bun, vedeți cum le-am pus? Trebuie să caut mușchi din ăla file pentru că are mai puține calorii. Ăsta țigănesc are cam multe. Haideți să vă arăt cum tai roșia acum. O tăiem în jumătate. Scoatem partea asta de aici. După aia o tăiem feliuțe. Normal, cum se taie o roșie. Și apoi o mai tăiem în două ca să fie cuburi. Luăm toate feliuțele astea așa și le tăiem aproximativ pe jumătate. Vă garantez, este foarte bună, abia ce am mâncat, prima mea pizza făcută de mine, cu lipie. Prima pizza dietetică pe care am făcut-o și mi-a plăcut foarte mult și de aceea vreau să împărtășesc această rețetă cu voi. Acum punem roșia. Încercăm să o așezăm așa cât de cât simetric. Puteți să puneți și mai multă roșie, puteți să puneți și alte legume dacă vreți. Mie legumele astea îmi plac cel mai mult și le-am avut la îndemână. Spanacul iar este foarte bun, are foarte puține calorii. Dacă vă place spanacul, puneți-vă și spanac cât vreți peste. Acum tăiem ciupercile. Ok. Hai să așez și ciupercile așa frumos. Mi-a mai rămas aici puțină ciupercă de la pizza cealaltă. Pentru că am tăiat 3 prima dată. O să arate foarte mișto. Ok, am terminat și cu ciupercile. Acum punem ceapă. O deschidem așa, fideluță cu fideluță, să nu fie foarte multă într-un loc. Asta e cam mare. Puneți după gust cât vă place. Ceapa îmi place foarte mult pentru că
E oferă așa o aromă super bună și dulceagă. Dacă nu aveți ceapă din asta rozalie, mauve, adică, puneți și ceapă normală, nu are nicio importanță. Ok, și acum la sfârșit vom pune două feliuțe de cașcaval. Am luat cașcavalul acesta pentru că avea cele mai puține calorii. Am găsit și mozzarella dată pe răzătoare, la pungă. Când m-am uitat pe spate, 300 și ceva de calorii. Deci ăsta are 228 de calorii, cașcavalul ăsta, și l-am luat de la Lidl. Este foarte slab caloric. Și apoi rupem așa bucățele și punem de jur împrejur, așa ca o floare. Vă ați liniștit că nu o să facem cancer de la cașcavalul ăsta. Mai degrabă facem cancer de la arsurile solare. Ați văzut ce m-am ars? Las cum mi se vede brațul. M-am ars foarte, foarte tare. E a cincea zi de când m-am ars la piscină și tot nu mi-a trecut. Ok. Și cam așa arată. Acum o să bag la cuptor 10 minute și o să venim cu rezultatul final. Să vedeți cum arată și o să și gust să vă spun cât de bună este. Cuptorul este setat pe 200 de grade. Acum se încălzește. Ok. Și o băgăm direct pe grătarul cuptorului. Punem așa și o facem. Pac! Gata. Gata, fraților, a trecut 10 minute. Hai să oprim cuptorul. Ce bine vrease. Băgăm asta aici, farfuria, și o tragem pe farfurie. Ia uitați ce bine arată, trebuie să aveți grijă totuși să stați cu ochii pe ea, că uitați, se mai arde. Și dacă o lăsați un minut în plus, se arde toată lipia. Contează și lipia, bineînțeles. Am zis, o să caut niște lipii mai faine data viitoare și mai puține calorii. Și o să iau și un mușchi cu mai puține calorii. Încercăm să o facem la 300 de calorii data viitoare. Ok, și acum haideți să o tăiem așa în 4 și să o gustăm. Eu știu deja ce gustare, e foarte bună. Vă dați seama dacă e deja a doua pe care o fac astăzi. Este super bună. Și vreau să încercați și voi rețeta asta pentru că are puține calorii și vă ajută foarte mult la slăbit. Chiar nu simți că ții dietă când mănânci așa ceva. Gata, s-a desprins. Nu mai pun ketchup, nu mai pun absolut nimic pentru că este foarte bună așa cum este ea. Hai să vedem. Uitați, vedeți? Se ține exact ca o pizza. E super șmecheră. Treaba asta. O fac așa în două. Mamă. Doamne, ce bun e. Și cașcavalul ăsta, cum se simte. Și am pus decât două feliuțe. Da. Super bună. De aia să mai las un pic să se răcească. E fantastic. Nici nu zici că sunt la dietă. Să nu puneți foarte mult sos de roșii pentru că o să iasă moale lipia. E mai bine mai puțin. Ha, vă focusează. Ia uitați cum arată. Delicioasă. Exact ca o pizza. Chiar mi-aș dori să încercați pizza asta, este foarte, foarte bună. Încercați să o faceți mai întâi pentru voi, după aia o să vedeți că o să vă placă foarte mult. Faceți-o și pentru rude și pentru prieteni, pentru că este foarte bună. Poți să slăbești foarte ușor cu astfel de pizza, nu trebuie să te înfometezi.
foarte multe legume, proteină, avem tot ce ne trebuie și gustul este demențial. Scrieți-mi în comentarii dacă ați încercat și ce părere aveți sau dacă aveți vreo întrebare pentru mine. Nu uitați, duminică o să vină și clipul cu cântarul, cu ce am mâncat, toate mesele din săptămână. Nu uitați să vă abonați ca să vedeți primii clipurile mele. Nu uitați să lăsați și un like pentru că mine mă ajută foarte, foarte mult. Mă motivează foarte tare când văd acolo mai multe like-uri și comentarii și vizualizări. Nu o să monetizez niciodată canalul acesta. Pur și simplu mă motivează foarte tare să slăbesc. Până data viitoare, eu sunt Otto. Nu uitați să mâncați sănătos, să faceți mișcare și să consumați produse apicole pentru că sunt foarte bune pentru corpurile noastre. V-am pupat! Ciao!